Jucătorii de la FC Botoșani au început antrenamentul. După o vacanță de 17 zile primită la finalul ediției trecute de campionat, lotul FC Botoșani s-a reunit pentru primele antrenamente. La prima întâlnire au lipsit acționarii echipei, dar și antrenorul principal, Leo Grozavu, care va ajunge la Botoșani abia vineri seară. Cei care s-au ocupat de pregătirea lor au fost secunzii Alin Bejan și Alin Bordeanu, dar absențe s-au înregistrat și în rândul jucătorilor. Ținând cont că am avut aproape 12 zile pline de vacanță. Cred că a venit timpul să sunăm și noi adunarea, să începem pregătirea. Potrivit secundului Alin Bejan, atacantul Davy Asmatulevicius și fundașul dreapta Radoslav Dimitrov vor reveni la pregătirile echipei de joi, în timp ce goalkeeperul Plamen Iliev se va alătura lotului luni, 20 iunie, zi în care FC Botoșani va pleca în cantonament la Gura Humorului. Sunt 18 jucători astăzi în vestiar. Mai sunt învoiți până mâine Matulevicius și cu Dimitrov. Vor mai apărea nume noi. Interes de servicii plecat, niște probleme vis-a-vis legate de echipă. Din vechea gardă s-au prezentat la reunirea lotului Raul Avram, Andrei Patache, George Miron, Florin Plămadă, Alexandru Ichim, Sergiu Popovici, Nicolae Mușat, Gabriel Vaj, Varistelian Cucu, Mihai Bordeanu, Gonzalo Cabrera și Ișvan Fiulop. Sunt și patru jucători noi veniți care s-au prezentat miercuri 15 iunie la reunirea lotului. Este vorba de Claudiu Juncă Naru, Cătălin Golovcă și Dănuț Munteanu. Toți reveniți după împrumuturile la Bucovina Pojorâta, Rapid CFR Suceava sau FCM Baia Mare. Al cincilea jucător nou venit este atacantul Alexandru Muscă de la Dacia Unirea Brăila. A revenit Juncănaru, care este jucătorul nostru, a fost împrumutat la Pojorâta, Golovca, care e la fel jucător sub contract cu noi, care a revenit din nou, care a fost împrumutat la Suceava, Muscă de la Brăila, un junior, fratele lui Fiulop, mijlocaș. Vor mai veni jucători în probe în perioada asta până la... Posibil să mai vină jucători, că au plecat cam mulți și au venit numai doi jucători. Cabrera este în vestiar. În schimb, deși au fost prezenți la reunirea lotului, Vlad Bujor, Flavius Cuiedan și Marius Tomozei și-au reziliat pe calea amiabilă contractele cu FC Botoșani și nu vor mai face parte din lotul echipei în noul sezon competițional. Cei trei se alătură listei care îi mai cuprinde pe Ngador, Roman, Casado, Ivanovici și Hadnaghi, jucători de care FC Botoșani s-a despărțit în această vară. Este foarte posibil ca acestora să li se alăture și spaniolul Caralero, care nu a fost prezent la reunirea lotului. Tomozei și cu Bujor, care din câte am înțeles, își vor rezilia de comun acord contractului cu clubul. Minus 2-16, nu? Da. Cu Ilev ce se întâmplă? N-ai menționat nimic de el. Ilev a fost convocat la echipa națională, a fost într-un turneu și a primit încă 3 zile de vacanță. Antrenorul secund, Alin Bejan, a prezentat și programul pregătirilor din această vară a jucătorilor de la FC Botoșani. Vom rămâne în Botoșani până luni dimineață, la ora 10, când vom pleca în cantonament la Gura Humorului, primul stadiu de pregătire. Și acolo cât? 2 săptămâni? Acolo 10 zile. Și apoi în Austria? După aia venim acasă 2 zile, rămânem în Botoșani, după care plecăm în Austria pentru jocurile de verificare.